O nouă acțiune de donare de sânge a fost organizată ieri de Jandarmeria Olt. Angajații unității s-au alăturat campaniei naționale Donează sânge, salvează o viață și au mers la centrul de donare din Slatina pentru a-și ajuta semenii. Copii, părinți, bunici sunt mulți dintre cei aflați pe patul de spital, care zilnic au nevoie de transfuzii pentru a putea trăi. Donarea de sânge este un act de responsabilitate socială, de dragoste față de semenii aflați în suferință, a oamenilor bolnavi care așteaptă o șansă la viață. Un simplu gest de a dărui înseamnă mai mult decât a primi. Un gest caritabil cu o valoare inestimabilă pentru cei care au nevoie. Și luna trecută, alți angajați ai Jandarmeriei Olt au donat sânge pentru viață. În total, aproape 30 de cadre militare au contribuit la susținerea vieții și sănătății pentru 78 de persoane. Campania națională are ca scop informarea și conștientizarea cetățenilor cu privire la nevoia reală de sânge pentru transfuzii din spitalele din România, creșterea numărului de donatori și suplimentarea stocurilor sanguine. Oricine poate lua exemplul jandarmilor olteni și se poate prezenta la centrul din Slatina, salvând astfel o viață sau mai multe printr-un simplu gest.